Bine v-am regăsit, numele meu este Dorin Roșu, sunt trader la Teletrade și am pregătit analiza tehnică pentru data de 23/1/2012 pentru paritățile Euro-USD, AUD-USD, NZD-USD, USD-CHF și USD-CAD. Începem cu Euro-USD. Observ că prețul fusese înscris într-un trend descendent, care însă, din câte se pare, cam vrea să se schimbe și rămâne de văzut dacă această schimbare va fi de lungă durată sau de scurtă durată. Astfel, ca puncte de intrare în contextul actual, am un buy dacă prețul se întoarce și îmi confirmă nivelul 12875, plasez stop loss-ul undeva sub acest nivel, respectiv în zona lui 12840. Un prim target de profit este înaintea vârfului anterior, respectiv înaintea importantului nivel psihologic 1.3. Mă aștept ca în situația în care prețul face o astfel de mișcare să aibă loc străpungerea și confirmarea lui 1.3. De asemenea, prețul poate să coboare sub nivelul 12875 și să-l confirme drept rezistență. În acest scenariu se vor căuta puncte de vânzare cu plasarea stop loss-ului undeva în jurul lui 1.2910, undeva peste nivelul psihologic 1.29 și atenție cu o primă țintă de marcare a profitului înaintea nivelului psihologic 1.28. De remarcat cu o trecere sub nivelul 1.2870, respectiv sub 1.2860 și ajungerea prețului în zona lui 1.2815, ar periclita o ascensiune convinsă. Totuși, mai există o șansă, respectiv aceea că, și trec din nou pe H4, dacă trasez rezistența acestei figuri, acestei structuri și trasez paralelă o altă linie care îmi servește drept suport, pot să văd situația astfel. Astfel, coborârea drept o undă de corecție și un posibil nou impuls care să îmi confirme tendința ascendentă care mă aștept să se formeze și mișcare care îmi va confirma schimbarea tendinței descendente într-o tendință ascendentă. La fel de bine, cum spuneam în primul scenariu, prețul poate să coboare și până în 1.2875 și de aici să efectueze o nouă ascensiune, însă, din punct de vedere tehnic, pentru destul de mulți ar fi mai convingătoare o mișcare de gen. Dar, foarte mare atenție cu pozițiile de vânzare sub 1.2875, deoarece sunt pe un termen destul de scurt, sau este de așteptat să fie pe un termen destul de scurt. Mai există încă un scenariu posibil, respectiv trecerea sub 1.2875, deschiderea pozițiilor de vânzare cu stop loss-ul menționat și imposibilitatea prețului de a se menține peste acest triplu suport, constituit din fosta rezistența trendului descendent, nivelul psihologic 1.28 și ceea ce ar trebui să fie suportul noului trend ascendent, astfel o imposibilitate a prețului de a se menține peste acest triplu suport, căutare a pozițiilor de vânzare, mai ales că prețul va reintra în canalul descendent, astfel de dedesubtul acestei triple, ceea ce va fi atunci rezistențe, se vor căuta poziții de vânzare cu plasarea stop loss-ului undeva în jurul lui 1.2840 și evident cu prime ținte de marcare a profitului undeva înaintea lui 1.2665. Trecem la AUD-USD. Observ că acesta se menține pe o tendință ascendentă.
observ că străpunge nivele din ce în ce mai importante. Nivelul 1.04, respectiv 1.0380 era unul destul de important și iată a fost străpuns. În această situație mă aștept la următoarele scenarii, fie la o deschidere și o trecere a prețului peste importantul nivel psihologic 1.05. În acest context, se vor deschide poziții de cumpărare cu plasarea stop loss-ului undeva în zona lui 1.0460 și cu o primă țintă de marcare a profitului înaintea nivelului 1.0580, respectiv undeva în zona lui 1.0560. De asemenea, prețul poate realiza o confirmare a nivelului 1.040, chiar a lui 1.0440. Rămâne de văzut care dintre cele două scenarii se va contura. Totuși, aș prefera să văd că prețul îmi stă peste 1.0440 decât să coboare în zona lui 1.040 sau chiar în zona lui 1.0380. Ar fi foarte bine ca prețul să rămână peste 1.0440. Dacă acest lucru nu se va întâmpla, totuși nivelul 1.0380 ar trebui să țină prețul, să servească un suport, drept suport foarte, foarte bun pentru a ține prețul într-un trend ascendent. Astfel, în situația în care prețul va confirma 1.0440, voi căuta poziție de cumpărare cu plasarea stop loss-ului undeva sub acest nivel, respectiv în zona lui 1.0410, 0.420 și cu o primă țintă de marcare a profitului înaintea nivelului psihologic 1.050, așteptând să văd cum va reacționa prețul la acest nivel. Dacă prețul va coborî undeva, cum spuneam, în zona lui 1.04 sau mai jos, în zona lui 1.0388, voi iniția poziții de cumpărare cu plasarea stop loss-ului sub acest nivel, respectiv sub linia de suport a trendului ascendent, respectiv în zona lui 1.0320, cu prime ținte de marcare a profitului la fel, tot înaintea nivelului psihologic 1.050, așteptând să văd cum reacționează prețul din acea zonă. Dacă prețul nu va reuși într-o eventuală coborâre să se mențină peste acest dublu suport, respectiv 1.0380 și linia de suport a trendului ascendent, atunci voi începe să caut poziții de vânzare cu o primă țintă de marcare a profitului în zona lui 1.0295 și cu un potențial mare de continuare a descreșterii până în zona lui 1.02, unde se găsește cel de-al doilea target de marcare a profitului. În acest scenariu, stop loss-ul se va plasa undeva deasupra lui 1.0380, respectiv în zona psihologicului 1.04. NZD-USD, din nou un trend ascendent, bine format, care dă semne de vigoare, așadar mă aștept ca acesta să continue. Prețul poate efectua o mișcare de genul, o reconfirmare a nivelului 0.7980, respectiv a psihologicului 0.8. În această situație voi căuta puncte de cumpărare cu plasarea stop loss-ului sub acest nivel, respectiv în zona lui 0.7960, cu o primă țintă de marcare a profitului înaintea nivelului 0.81. Însă dacă prețul nu va reuși să fie susținut din nou de un dublu suport, respectiv 0.7980 și suportul acestui trend ascendent, voi căuta să inițiez poziții de vânzare cu plasarea stop loss-ului undeva în zona lui 0.802
cu o primă țintă de marcare a profitului în zona lui 0, 7, 9, 10, 7, 9, 0, 5, așteptând ca acest nivel să fie de asemenea străpuns confirmat pentru următoarea țintă de profit, zona lui 0, 7, 8, 10. Trecem la USD CHF. Observ că, deși dolarul american se apreciase și arăta destul de multă energie și forță în raport cu francul, totuși se pare că da, taurii au obosit. Rămâne de văzut dacă importantul nivel 0,93, nivel psihologic, va putea servi drept suport. Astfel, în cazul în care prețul va fi susținut de 0,93, se vor căuta poziții de cumpărare cu plasarea stop loss-ului undeva sub acest nivel, respectiv în zona lui 0,9270 și cu o primă țintă de marcare a profitului undeva în zona lui 0,9420 pentru cei mai pesimiști, chiar înaintea nivelului psihologic 0,94, urmând a se vedea dacă prețul va reuși să reintre în trendul ascendent. Ne-am mișcat puțin în trecut acolo. Dacă va reuși să treacă peste nivelul 0,9465 și astfel să reintre în trendul ascendent, de asemenea există posibilitatea ca prețul să nu mai poată fi susținut de importantul nivel psihologic 0,93 și astfel o închidere a prețului sub acest nivel și o confirmare a acestuia drept rezistență va deschide oportunități de vânzare cu plasarea stop loss-ului undeva în zona lui 0,9360 sau chiar în zona lui 0,9380 cu o primă țintă de marcare a profitului înaintea nivelului psihologic 0,92 și cu așteptarea ale străpungerii acestuia pentru ajungerea în zona nivelului psihologic 0,91. În ceea ce privește paritatea USD-CAD, scenariile care pot să aibă loc sunt următoarele. Prețul poate reconfirma deja puternicul suport constituit de nivelul psihologic, de nivelul 10070. Psihologic îl e un pic mai jos, dar prețul totuși s-a hotărât să confirme și să găsească un suport foarte bun în 10070. Astfel, o reconfirmare a acestui nivel va oferi oportunități de cumpărare. Plasarea stop loss-ului se va face undeva în jurul nivelului psihologic 1.00, nivel de paritate, cu prime ținte de marcare a profitului înaintea nivelului 1.02, cu o mare atenție, deoarece ne apropiem de vârful acestui triunghi al urșilor. Va rămâne de văzut dacă prețul va reuși sau nu să străpungă această dublă rezistență constituită de nivelul psihologic 1.020 și de rezistența marcată prin linia portocalie. În această situație, urmând o apreciere a dolarului în raport cu dolarul canadian, evident se pot deschide poziții de cumpărare sau chiar lăsa deschise o parte din pozițiile de cumpărare pentru a se vedea cum reacționează prețul înaintea nivelului psihologic 1.03, dar de asemenea reacția prețului poate fi una de confirmare a acestei duble rezistențe, astfel se vor căuta poziții de vânzare. Plasarea stop loss-ului se va face undeva în zona lui 1.0250. O primă țintă de marcare a profitului va fi evident suportul actual, respectiv undeva înaintea lui 1.0070, respectiv 1.00
90, chiar 101 pentru cei mai pesimiști, așteptându-se o eventuală străpungere a acestui suport și astfel, dacă prețul va reuși să străpungă acest suport și să-l confirme drept rezistență, atunci se vor cota poziții de vânzare cu plasarea stop loss-ului peste acest nivel, undeva în zona lui 10120, chiar 10130 pentru cei care vor să fie mai siguri, și cu o primă țintă de marcare a profitului undeva în zona lui 09930. Nu uitați că acestea sunt doar niște idei. Scopul lor este de a vă oferi informații în plus față de cele pe care le obțineți în urma efectuării analizei prin metode proprii dumneavoastră. Nu trebuie să le copiați ad literam. Altfel, nu-mi rămâne decât să vă doresc un început de săptămână cât mai reușit și la cât mai multe decizii corecte.